Uitați, în partea cealaltă a explodat. Era plin de fum. Foarte multă panică. Și mai sunt încă două. Sper să nu mai avem surprize. Eram în bucătărie, găteam în timpul exploziei. Am ieșit repede pe terasă afară, s-a oprit activitatea, toată lumea era panicată, fugea pe aici pe terase. Aici era plin de fum, s-a zguduit restaurantul și tavanele restaurantului, după care au venit jandarmii, ne-au spus să eliberăm zona, să oprim gazele restaurantului, să închidem locația și toată lumea să părăsească toată zona faleză și poarta 1. A fost o experiență neplăcută și sper să nu o mai trăiesc. Că serveam înghețată și dintr-o dată s-a auzit o bubuitură foarte tare și era un nor de fum. Și toată lumea s-a speriat și am început să plece. Ambasadorul Rusiei, dom'le, nu e de la noi, nu... Că ucrainienii spun în felul următor, că e a lor acum la ora 3, a zis că dom'le, de la noi. Păi tu nu lucrezi cu serviciile românești? Să spui, ne-a scăpat de sub control 4 drone. Aveți grijă, că nu se pot detecta dronele. N-ai cum să te uiți așa în apă. Nu-mi place graf. O bubuitură mare. Și după i-am zis unor mea, că eram cu ea în casă și zice, cine știe. Și după puțin timp mă sună băiatul, ai auzit ceva? Și zic, da, o bubuitură. Păi zicea, a detonat sau... Da, autodetonat o dronă, zice, de aproape de noi. Și m-am speriat atunci. Și zic, păi ce faceți? Și zice, păi dă drumul pe știri. Am dat drumul pe știri și toate televiziunile, știrea cu drona. Panica a venit după ce au început să apară aeroalerturile, dar deja bubuise și noi ne-am gândit să nu fie toxic. Am sunat soțul și a spus, băi, să nu fie praful ăla toxic. Și după, pe la 11:30, nu, era cu mult, cred că 12:01, când a venit, atunci s-a instalat panica, când a venit să evacuăm zona, jandarmeria cu mașina. Mă rog, s-a simțit decât un aftershock puternic, s-a zguduit întreaga clădire și de la etaj până la subsol s-a simțit. Asta a fost experiența, oamenii erau confuzi că ce s-a întâmplat și abia 10 minute mai târziu, când a început să circule pe media și să aflăm ce s-a întâmplat. Cam asta a fost situația și după aceea haosul ce a urmat după cu evacuarea zonei, că nu se știa ce se întâmplă.